Hei, eu sunt Irina și bine ați revenit la canalul meu Karen Carried. Astăzi o să fac un videoclip care se numește replici din filme și seriale. Să începem. Este mai ușor să pleci decât să lupți pentru ceea ce vrei. Pretty Little Liars. Un gest de iubire adevărată vă dezgheța o inimă înghețată. Frozen. De ce nu lași oamenii să vadă bine în tine? Fiindcă atunci când oamenii văd binele, se așteaptă să faci bine și nu vreau să te rezuți pe așteptările nimănui. Jurnalele vampirilor. Ești un laș, știi asta? Nu sunt pentru dragoste. Endel's Love. Arăți minunat, încerc să nu, dar mi se întâmplă. Arrow. Ei bine, dacă le vei pierde, mă vei avea mereu pe mine. Pretty Little Liars. Cine ar fi crezut dacă petreci mult timp cu cineva și nu-l omori, chiar deveniți prieteni? The Vampire Diaries. Dacă renunți, el câștigă. Arrow. Mereu a spus că cel care rămâne în picioare câștigă. Abduction. Secretele nu sunt doar secrete, sunt arme. Pretty Little Liars. Speranța este un cuvânt murdar de 8 litere. Dar nu fiecare relație este menită să dureze pentru totdeauna. Și uneori, cel mai bun lucru pe care trebuie să-l faci este un pas înapoi. Pretty Little Liars. Mă simțeam ca pe marginea unei prăpastii și nimeni care să mă tragă înapoi, nimănui care să-i pese sau măcar să ne marce. Titanic. Dacă minciuna ar fi o crimă, toată lumea ar fi în pușcărie. Pretty Little Liars. Nu ar trebui să te las, să mă lași să plec. Gossip Girl. Ar trebui să plec. Sigur, lasă să plece cel mai bine, nu? Supernatural. Ești fratele meu. Aș muri pentru tine dacă ar fi nevoie. Supernatural. Indiferent ce ați face, viața vă va aduce mereu împreună. Gossip Girl. Bărbații ucid cu pistoalele și cuțitele, iar femeile își otrăvesc victimele. The Killing. Dacă cauți un ochi vânăt, este în pumnul meu. The One Tree Hill. Crede-mă, sunt destui care s-ar bucura de căderea ta. What a girl wants. Îmi spui scumpă doar când dorești ceva. E un bărbat, dragă. Nu poți lua de bun tot ce spune. Teen Wolf. Știi, doar mă uitam la stele, ascultam cu universul râde de mine. The Vampire Diaries. Toți oamenii răi trăiesc, chiar toți cei buni mor. Miss Meadows. Ca să vezi, iubirea adevărată învinge. The Originals. Fii serioasă, nimeni nu mi-a dat 2 bani pe ceea ce simți cu adevărat. The Two and a Half Men. Nici o femeie nu ar trebui să sufere de mâna unui bărbat. Nu vreau să plec și eu nu vreau să rămâi. Pretty Little Liars. Atunci când moare un om, este o tragedie, dar când mor 1 milion de oameni, este doar o statistică. The Tomorrow People. Dacă oamenii se întâlnesc din întâmplare și și-ar spune cum se simt cu adevărat, atunci străzile ar fi pline de lacrimi. Pretty Little Liars. Să nu lași niciodată inamicul să vadă cum suferi. Jocurile foamei. Asta e. Oamenii trăiesc și mor. Este singurul lucru sigur de pe lume. Fiecare își urmează interesele, indiferent de cine e rănit. The Originals. Și cam asta a fost tot pentru azi. Nu uitați să dați like, share, subscribe și bineînțeles. Și ne vedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa!